Hai, tati, uite. Nu atât. Tati? Adi? Da. Haide! Haide, Adi! Mariela, dă-mi-o. Păi hai să o ridic mai întâi. Uite. Nu, Mariela. Și fugi pe malul apei. Să ridici meu. Hai. Așa, de iață, bravo! Bravo, Adi! Asta e. Asta e, tati, asta e. Uite că l-ai ridicat. Vino încoace și acum hai să o luăm înapoi. Hai să o luăm înapoi. Bravo! Asta e, tati! Așa. Așa, tati, dă să-l ridic. Dă mie. Ia uite, tata, cât l-a ridicat. Hai încoace. Hai să-l ții tu. Păi vino încoace să-l ții tu, hai. Hai, uite, îți place zmeu? Uite ce sus e. Îmi place castelul. Iară vrei castel? Da. Bine, dar de data asta îl facem ca lumea, te rog eu frumos, da? Vreau apă. Bine, ia apă. Da, punem apă. Ca să nu te uiți, da? Da. Să nu te uiți, Adi. Ia, stai că iau eu, să nu te uiți, stai. Stai acolo. Eu vin cu tata. Hai, Da. uite, facem beton asta. Și mai bune. Ai grijă, uite-te pe unde mergi. Așa, Mai bun. faci tu betonul Da. și eu să as șanțul, da? Dar unde punem betonul? Amestecă. Așa, amestecă. Unde îl turnăm? Păi trebuie să facem un plan de construcție, nu construim așa, fără să știm. Pun ferestre? Hai să turnăm betonul acum, să întărim construcția. Toarnă aici, Adi. Nu, stai. Că încă nu-i gata betonul. Ia să vedem cum e compoziția. Nu, stai. E foarte bună, domnul constructor. Încă nu pun. Vă rog frumos, luați excavatorul și haideți să turnăm. Hai. Încă nu pune. Mă, tată, dacă zic că e de ajuns, ori mă faci prea tare, nu mai e bun de nimic. Ba, e bun. Am văzut că e bun de ceva. Treaba ta, fă tu, aia și o să șanțul aici. Tată, de aia și sapă. Tu ai vrut să facem castel. Aici fac un gemuleț. Lasă, uite, ia locoțica asta. Eu am făcut un gemuleț aici. Îi punem și gemulețe din scoici, dar acum sapă șanțul, că tu mai văd tu la capul de castel. Hai. Uite. Punem și geamuri din scoici, da? Uite, ia Eu am scoici. făcut o gaurică pentru scoică. Păi uite, ia și pune scoică. Uite. Gemuleț. Pentru scoică mare. Asta e o intrare secretă. Ai intrarea secretă? Și ieșirea secretă pe unde? Ieșirea secretă e pe aici. Da. Să-i dau tare. Tată, mai ușor că-l strici. Vreau să stric. Tati, te rog eu frumos. Ia joacă-te tu singur în nisip. Mă dă și în spate gură. N-are nicio răbdare. Cu cine fi semănând? N-are așa niciun interes pentru lucruri. E frânt ce vrei și tu. S-a sculat de vreme. Văd că te-a sunat doamna Doina. Eu ți-am făcut semn, dar nu m-ai auzit. De ce mi-ai răspuns? Ce-o vrei? Adițu! E ud nisipul, să nu te duci la apă, da? Lasă-l că nu se duce nicio apă. Ia vino. Ți-e frig? Da? S-a inspirat? Da? Da? Nu ești nimică. Hai, du-te să construiești. De nisip. Ne sputurăm după aia. Păcat că n-am luat aparatul din cameră, făceam niște poze. Să l-am lăsat în mașină. L-ai luat din mașină. Ești ok? Cine eu? Pare așa supărat. De ce nu ți-ai luat ceva de citit? Sunt ok. Mă, N-am nimic de bune. ești bine cu băieții tăi?
2 aproape. Să rămână, m-ați sunat. Deci, vedeți că eu v-am trimis așa, v-am trimis ce vreau să intre la punctul 2 și la punctul 4. Mă scuzați, deci că stâmpii la 2 și la 5 cu penalizările. Ce să faci? Cred că se plictisesc acasă, de-aia. Mă miram eu să ne lase în pace de 1 mai. Deci e clauza standard, cu singura diferență că am băgat eu o marjă de, am zis așa, 4 zile. Asta dacă vor finisaje. Așa, bun. Adi, te rog frumos, nu intra în apă! Doamna Doina, haideți că vă sun eu. Vă sun eu imediat, da? Mulțumesc. Păi ce facem, Adi, tată? Așa ne-am înțeles noi? Ia și tu gălătușa, te rog. Ia uite la ăla, vrea să intre în apă. N-are curaj să intre. Ia. E foarte rece apa. Nu vrea să iasă. E Îl iam. suferitul de el. Da. Ia să vedem. Ia mama de aici. E suferitul de el. Mi-a suferit tu de el? E suferitul de el. Na, că s-a băgat. Adițu? Du-te mai aproape dacă vrei să iasă. Ia, mama, te uiți la mine? Crăpăm? Mai drăguț în realitate, cum stă el cu lopoțica în mână. E? Adi, cine e aici? Nu știu. Adi, nu te mai agita așa. Hai, nu vrei să vorbești cu surioara ta? Să o strigi. Hai, vorbești la microfon? Hai. Ce-i cântăm? Îi cântăm? Cum îi cânti tu? În pădurea cu alune? Da. În pădurea Ce zici, mă bag și eu? Avem casă trei pitici. Vine cu Hai că eu mă bag. și spune. Mă spăl foarte tare, să știi. N-ai minte, treaba ta. Ce să Și Îmi fac și eu o plăcere. Nu se poate întâi mai fără baie. Vreau să stau. nu avem ce să discutăm. Vreau să stau și eu aici. Bravo, mamă. Hai, baie? Da, tati, fac baie. Și mama e foarte supărată pe el. De ce? Dar o să se uite la el cum face baie, da? Tu stai E acolo. frig, da, e foarte frig. Tati nu are voie. E foarte frig. Nu are voie, tata. Unde se duce tati? Se duce. Era ziua acum, se duce. Hai să mănânci banană. Hai. Aoleu, ce bine a fost. Tati, ai făcut baie? Da, tati, ai făcut baie. Deși nu se mă șterg. Adi, hai să strângem jucăriile în mână, da? Hai. Nu. O ajut pe mama? Stai ofticat? Da, mama, frică. Nu te mai ofticat. Lasă-mă, ești tot și rece, nu mai. Hai să mergem. Ești gata. Ești gata. Îmbracă-te și tu. Scutură prosopul ăla, șterge. Ești gata.
Așa, mă scuzați. A trebuit să am grijă de ăsta mic puțin pe plajă. Deci eu zic așa, dacă reușiți să puneți toate astea cap la cap, să închideți contractul și să le trimitem pe mail. Da, și să mă puneți și pe mine la CC. Ia, auziți, ia nu mai puneți la niciun CC, că și așa n-am laptopul la mine. Luni seara. Am înțeles. Măi, Bogdan, chiar așa mai grijă de el. Păi atunci ce să zic, că vă urez un întâi mai muncitoresc și ne vedem marți, da? Bine, haideți să rămână, mulțumesc să rămână. Ce am făcut? L-am scurat. Uite-te și tu puțin la el. Ia întoarce-te. Bătăiță! Bătăiță! Hai, ajută pe mama, hai. Am ajutat. Am dat cu piciorul, mă. Hai, ce facem cu zmeu? Auzi? Ai o pungă? Hă? Am muci. Stai așa. Ai munci? Hai la ăla. Unde șervețele? 2 milioane, domnul. Să conduceți cu grijă, da? Să nu loviți pe doamnă. Vai de mine, domnule, nu mă călcați. Dacă nu conduceți atent, o să vină poliția și o să vă ia carnetul. Uite, aici veneau poloneze și vindeau tot felul de creme. Se îmbulzea lumea de parcă era cine știe ce. Nu-și imaginez pe maică. Era mișto că făceau notiți și mă uitam la ele. A decăzut foarte tare. Pentru că nici lumea nu mai vine. Am vorbit că în marți cu Iulia și zice noi mergem la Varna. Ia mai lasă-mă și cu Iulia. Ce mi-e Bulgaria, ce mi-e România. Păi nu, că inițial era vorba să vină și el la Neptun. Mai bine că n-au venit, se ducă la Varna. Dacă mergeau la tur sau în altă parte, înțelegeam, dar așa... Știi că pe urmă ne plângem că litoralul nostru e cel mai de căcat. Ce ai cu el, că-s foarte ok. Eu cu Iulia mă înțeleg foarte bine. Pe mine mă enervează foarte tare și Ștefan și Iulia. Adică mă cam plictisesc. Bicicleta! Da, tati, motocicleta. Hai să vedem de aproape. Uite, e roșie, îți place? Da, cu canul. Iar, tati? Da. 2 ture și gata. Bughi? Ciocăzane! Ce faci, bă, băiatule, bă? Ce să fac, mă, bine? Ce faci tu, că te dai mort? Nu mă dau, mă. Ce bine îmi pare că te văd. Uite, am și țigări, că la pescărie n-au decât parlament. Ce țigări sunt ale? Puștul tău? Băiatule, da, Adi. Dacă nu te-a sunat săracul Iordache, de-aia a venit acum în gură. De ce mi-a răspuns, bă, la telefon? Suedezul e în țară, bă? Da, a venit. E și Smaranda aici, uite. Bună, Smaranda. Am venit și noi de 1 mai la Neptun. Dacă îți poți imagina, n-aveam șervețele umede. Ce zici, mă, ce a decăzut Neptunul ăsta? Zi de Iordache. Stai așa. Iordache, deci lasă-mă să te surprind plăcut. Stau de vorba acum cu cine crezi? Cu Bughi, mă, băiatule. Da, domnul Ciocăzanu e în față la complex, cu Smaranda și cu un ciocăzanu mic în cred. Păi nu știu, stai așa, vezi că vrea să zică ceva. Halo? Și eu pe tine în ochelarii ai tăi de chior, băi. Asta vrei să-mi comunici? Am lăsat pe Iordache la pescărie și am ieșit să iau niște țigări. Păi n-am ce să-ți fac dacă sunt de pe numere necunoscute. Să-mi dai că vreau să-i mai zic ceva. Las că Băi, băi, trebuia să sunt de pe numărul de Suedia, mă, că vedeam prefixul și răspundeam. Hai. Zice să ne vedem diseară. Păi așa zic și eu. Mai stați, nu? Întrebarea e unde? Unde să ne vedem, Și Iordache? toți diseară să mâncăm ceva asta? Și că să veniți acum la pescărie. Acum vreau să mergem în cameră. Dar putem să ne vedem după aia. Auzi, mă, că după masă petrec în familie. Mai de seară. Păi atunci pe la 8 la amfiteatru? Da. Zice că da, mă. Pe terasă, nu înăuntru. Lasă-mă că vă găsim. Da, m-am înțeles, lights. Pisolog ești, bă, suedezule, bă. Hai, care dreptate, Bughi, că te-ai făcut pisolog. Hai, pa. Să vedeți ce s-a îngreșat. Aș și chili puțin. Tu știi cu Iordache, nu? Pe Da. cum? Hai, că mă duc să iau țigări. Ne vedem toți diseară, da? Hai. Pare bine că te-am văzut. Pa! Sănătate, da. Deci s-a întors Iordache.
Înseamnă că nu i-a mers bine. N-ai de unde să știi. Eu cred că a venit să-i vadă pe ei lui. Stai un pic. Și că m-a sunat și nu i-a răspuns. I-am spus, bă, suedezule, trebuie să mă sun de pe numărul tău de sedia, mă. Gata. Și că a vorbit de pe telefonul lui Penescu să nu consume. E și ăsta... E să nu plouă diseară dacă mergem pe terasă. Nu, păi, dar cum e senin până luni. Maica mea. Credeam că ai sunat-o. Pe ziua de... Te rog, eu nu mă mai lăsa pe mine înainte. Îmi face nicio plăcere. Dar ce a zis ceva la son? Nu, mă, dar puteai să o sun, să-i spui. Că știi că se îngrijorează. Lasă 10 minute. Ca să mai desească Adrian. Am uitat la împinări. La noptiere. Se comportă foarte frumos. Nu, două. Degeaba. Trebuia să schimbe și ușile. Nu m-au ascultat. Stau și eu 10 minute. La noapte poate îl culcăm în camera cealaltă. Unde albă? Ăla e albă? Și mâinile ce sunt? Alea știi ce sunt alea colorate? Și trebuie bicicleta. Sunt cu pedale sau ce? Da, sunt cu pedale. Și ele plutesc. Și tu ai cu pedalele și înaintezi pe mare. Uite! Acolo e vaporul. Departe, foarte departe. Am putut de mama ceva să te joci? Da? Uite. Aici, Locomotiva. Op! locomotiv. Nu scăpăm. Acum o să păpăm, da? Vin pe prieten de-a lui tata. Și mergem și facem nani după aia, da? Da. Da? Da. Bine. Și tu ești cu minte, fără isterii, da? Stăm cu minți, păpăm și mergem la culcare. Ce asta? Ăsta se ținem de alea de sus. Da. Băi, uite aici. Să rămână. Bună. Nu te-am recunoscut de la spate. Cu copil, cu... Și tu te-ai primit. Sper că nu am lucrul ciocăzan. Uite, am auzit de la nuntă din 2002. Da, la pe unde? Uite, vin acum. Dacă nu te trăznesc eu peste ceafă aia ta de bulgari care nu răspunde la telefon. Băi,
Ce faci, mă? Când Pupa? Pupa? Lasă-mă, lasă. Pupa? Ce faci? Când ați venit? Ieri după amiază. Cum ne-am văzut până acum? Las că ne vedem acum. Hai, stai jos. Trăiți? Seara. Nu știu, Lachi, să vă trăiesc. Hai să văd. Așa, cum te cheamă? Zi, mama, cum te cheamă? Ne-ați și nouă, vă rog frumos, un sec de morfatlar și 2 ape la jumate, vă rog frumos, nu e sec. Aduți-mi 2 sec. Și aduceți niște gheață, vă rog. Câți ani are? Adi, ia zi, câți ani ai? Face 4 acum, în mine. Să vă trăiască. Mersi. Tu nimic? Eu ce? Nu faci tu un suedez mic? Nici o grabă. Dacă nu te-a sunat săracul Iordache, înseamnă că nu mai ai mobilul meu în agenda. Mai șters? Bă, poate ți-ai schimbat telefonul, că dacă nu recunosc numărul, nu mai răspunde. Serios. Bă, ce echilibru! Lasă, că ia uite, și tu ai albit. Tot cu mobilier? Da, dar ne-am mai mărit și noi. Asta e foarte bine, mă. Poate vă combina și îți spargeți pe Ikea. Cu doamna discuția e la departamentul dezvoltare. Am înțeles. Te-am sunat și de la agenție? Du-te, mama. De la ce agenție mai sună? De unde lucrezi acum? De ce agenție? De turism, Geromatur. Ce romatur, retur. Lăsați că ne punem. Eu și o comandă? Păi nu știu, că parcă n-aș mânca, hă? Voi? Noi am luat. Nu te atrag niște sărmăluțe, mă? Ceva tradițional după mice? Nu știu. Cum e săramura de crab? E crap, în salamură. Peștele vreau să zic, cum e, proaspăt sau congelat? Congelat. Atunci mi-a bine, lasă. Tu vrei mai ceva? Nimic. Deci nimic, da? Îmi place că se joacă la balustradă. De când lucrezi la ăștia la agenție, mă? Noi n-am auzit de ei. N-ai auzit, nici eu n-am auzit până să mă angajez. A, firmă mare, a? Mare de tot. Noi prin cine a luat biletele alea pentru Antalya? Nu știu. Mergeți în Antalya? Da, în vară. În Turcia e mai bine în toamnă. Eu în Hong Kong aș vrea să merg. Singurel sau cu Inga? În Hong Kong te duci cu nevasta. Ei, sora și tu, chiorule. Ăsta, mă? Nu mă, zic însurat așa, în sensul de găgică stabilă. Ia zi, Bughi, îți vând un sejur de 6 zile la Hong Kong dacă ne lasă Smaranda? Bogdan, adu-mi ce te rog să mănânce, da? Schimb în Grecia e mai bine acum. Da? Ia pâine. Hai, mama. Ia pâine. Vrei pâine? Nu vrei să pică? Ia pâine. Amfiteatru. Unde stăteam acolo, pe colț, a? Nu? Nu de acolo a căzut șogorul? Nu aici, mă, eram la hotel la Terra, aranjase gagica lui Rădulescu. Așa, mă, în 92. Mirela, mă. Aia de rata sumare scură la transporturi. Tu nu știi pe ăsta pe șogorul. Deci ăsta când eram noi în a 12-a, a căzut de la balcon. S-a îmbătat ca un porc și a căzut de la 2. Deci ne-a căcat pe noi. Scuze, dar așa, a luat paharul, a dat peste cap. Și s-a dus peste balustradă. Da, el e ungur. Mama lui era din Turcia. Și după aia ne-am dus jos, l-am găsit pe ăsta întins acolo, am crezut că a murit. Hai, mă, că aici era la amfiteatru. Nu, sigur nu era aici. Mai mișto că după aia soțul tău a început să urle la Baciu și la Rădulescu, că ei l-au împins. Păi ei l-au împins. Unde, mă, că Rădulescu nici nu era în cameră? Și a sărit pe ei la bătaie. Hai că l-ai camuflat pe bățul săracul. Vorbiți vorbe. Asta, mă, să știi și Smaranda cu cine are de-a face. Deci dădea ciocăzanul cu pumnul, imediat să-mi fără la scandal. Las, hai să vedem cum e ciorba mai bine. Rece. E clar, mă, te-ai cumințit. Dacă nu i-ai pus toți pătăriței masa în cap că ți-ai adus ciorba rece, pe vremuri avea răbdarea mai scurtă. Băi, Maranda, tu să nu-i crezi. Voi știți foarte bine, eu la chelnerițe întotdeauna le-am zis, Doamne distinse. Da, Doamne. Hai, Doamne, ajută că ne-am întâlnit. Hai, noroc. Ia, mama. Are nimic. Noroc, mă. Am mers tot drumul cu geamul deschis, că mă otrăveasă. Ei, în curai, mai mâncat și mici. Dar sufăr cu bila, ce să fac? Sufer cu pizda, mătii, mănânci cremuri cu piure în Suedia și de-aia. Ce mâncăm? Hot dog cu piure la lipie. Bă, l-am dus pe țăran la cele mai tari cărți. I-am arătat, l-am plimbat și mi-a rămas pata tot pe hot dog. Nesimțit. Așa a fost și la aia acolo, mă? Da, Penescule, da, să-mi trimis de carbocal de ziua mea. Îți trimit de carbocal. Auzi, mă, mătuși mea, ți-mi zice să-i trimit în Germania. Mi-a scris pe mail. Flocinolon. Ce? Pula mea, flocinolon, cremă. Mă rog, ultima oară când a venit, a bătut toate farmaciile și a cărat-o și pe maică mea după ea. Cu 15 tuburi a plecat de aici, că nu se găsește în Germania deloc. Păi fă-l cu apă plată, te rog eu frumos. Îl cu făfărcul la noapte. Lasă-mă, vii la mine, dormi în pat cu ăla micu și el atrage pârțuri.
Auzi, bă, de ce suntem noi fraieri și nu facem un business cu flocinolul? Pentru comunitatea românească de afară. Ne umblăm de bani pe bun. Te bagi. Eu mă bag. Flocinolon pentru toți românii. Da. Mama. Băieți, vă întrerup puțin. Bogdane s-a făcut somnul ăsta micu. Ia îmbracă-te, hai. Auzi, Maranda, ce ne propune PNS? Și că să ne reprofilăm pe Flocinolul. Pune în legătură cu mătușta. Ce ți-am zis? Trebuie să-l culcăm. Și ce notă am? Adică eu mai rămân un pic cu băieții. Bine, atunci mă duc eu la vilă și-l culc. Tu ce faci, mai rămâi? Vin și eu. Să nu închizi ușa. Haide în public, tati. Pa, distracție plăcută. Să rulă. Pas, Maranda. Scuze, Bogdan, să-mi dai tu cheia. Vii un pic? Vreau să-ți mulțumesc că m-ai dus la mare ca să stau bună la copii. Mă, Maranda, că nu stau mult. Eu atât am vrut să spun. Hai, pa. S-a supărat Maranda că ai mai rămas cu noi? Aia te știe foarte bine. Paradon. Ce-a făcut? Te-ai lăsat? Deja 3 luni. Eu, mă, bravo, să trăiesc. De când a rămas Maranda gravid de ea, nu mai sportă fum. Numărul 2? Ești bun, Boghi. Ne oprim aici. Și nici cu șprițul nu... Ce vezi, mă, pula mea, gata. Dacă am zis gata, gata. Și știi ce o să fie? E prea devreme, da, azi Maranda vrea fată. Nu te-aș fi văzut. Ce să faci, mă? Asta că și pe mine m-a făcut Diana la cap până m-am lăsat. O săptămână m-a ținut. Lasă-mă că era nebun. Ba, lăsați chiar că e foarte bun. Ai mai vorbit cu ea? Păi născut că s-a măritat. M-am văzut cu sursa la mult și mi-a zis. M-a ținut de vorbă că mai țineam, scăpam de ea după aia. Mă cam mănâncă în curs, o sun. Pe cine, mă? Pe Diana. E foarte bine. O scos la o cafea, bagi zâmbetul al tău de cuceritor. Lasă-o, dacă, uite, rugăm pe Bughi să-ți dea să o vezi pe caseta de la anul. Poate îi dedici o labă. Bă, am pe DVD, se vede foarte bine, să știi. Ce spune? Bă, de ce se supără prostul, mă? Râdeți ca boi, știți că sunt sensibil. Aleu. Mai bine arate lui Bughi prezervativele alea pe care le car degeaba după tine. Ia, hai, arată-i. Termină, mă, nu fi Ce faci cu ele? Faci colecție sau ce faci? Vagabond bătrân. Urița mică că nu se știe. Bă, mie mi s-a deschis fontanela. Dă-i cu bule. Ți-l pe tot, nu mai luăm unul. Sigur? Da, sau mergem în altă parte. Pe bune, ce facem? Mai luăm? Cum vreți. Nu știu, hai în Olimp. Hai la bowling, ca pe vremuri. Să fii tu sănătos. S-a închis de 3 ani. Ești nebun de ce? Nu mai vine nici dracu. Te-ai văzut, mă, dar zice că scurge sânge din nas. Auzi, dar la Neptun mai e? Cine? Bowling. Da, am trecut eu prin față. Auzi? Pune și nouă nota. Uite, asta e. Ia uite, mă, și-a luat asta mare de familist. Tare, ce e asta? Sab, nu? Îmi place de tine că ai mașină suedeză. Vreau să zic că e perfectă pentru România. De când o am, nici nu mai știu câți gropi. Parcă ai avut probleme cu veganul, nu? Vai pula mea. 1000 de kilometri și 1000 de parai băgați. Deci niciodată mașină franțuzească. Bine, mă, dar asta e și la război. Păi ce mai era moca? Mai dai încăcat. Veganul e un fel de Logan, doar că e făcut la turci. De la spate zici că e frigider. Cine? Logan. A, da. Spate de fier de călcat. Și zi-mă, aici asta e? Asta e. Frumos. Uite, și pentru copii. Vino la Decebal. Deci asta și cu aia de acolo, să ale unui. Bine, asta era și ideea, știi, că le fac eu, le mobilez pe amândouă, da? Și? Ce, n-am mai vrut? N-am mai vrut eu, când am văzut ce chitros e. Ia uite. Frumos. Piele, climă. Cât a fost? Păi tot cu opționale... Mai bine nu mai spune că mi se face rău. Vă zic, 30.000 chip. Am înțeles. Asta nu-mi place deloc tinere bavarez. Aoleo, am uitat de proastea de chimie.
Lasă-mă, săracă, că a murit. Bă, ce boală are ăsta pe așa, cum mă să mor. Da, mă, pula mea, că mă lăsam fiecare vară. Păi dacă erai tântălău... Da, nu vreau să fac meditații cu ea de aia. Aha. Spun ceva să te înveselești? Ia, hai. Și ca asta am nevastă. Ia, fie. Astă seară nimeni să nu doarmă, până la ziua toți să ne distrăm. Ospătarii în pahar să toarne și cu lăutarii să cântăm. Și astă seară în dans ne strângem brațe, o fată frumoasă nu-i păcat. Seara asta le rugăm pe soațe să se facă că n-au observat. Îl țină pe două, țină pe si, țină pe la mândruța mea, țină pe mii, țină pe re, țină într-o petrecere. Zum, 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 zum. Astă seară nimeni să nu doarmă, că toți om dormi când nu mai fi. Nevestico în par mai toarnă, bea cu mine nu mă cicăli. Iordache, cu care e? Dar cu asta rost de fetițe, nu? Da, bă, dacă am degete să o țin. Bughi! Ia vină. Hai, rog. În ochișori. Ne terminăm cu prostia asta? 7 ani de la bă, dacă nu te uiți. Auzi, mă, Bughi, vreau să te întreb și eu. Acum de fumat nu mai fumezi, cu șprițul văd că nu-ți mai place, tabare mai fuți? Ce șpiț nu-mi place, mă, nu vezi că beau? Fute, mă, nu l-ai văzut, mă, la mine. Am văzut, mă, dar nu prea seamănă, poate următorul. Ce să fac, mă, eu mai mult cu mobila, cu atelierul. Cu rindeaua. Că următorul o să semene cu Pinocchio. Ia. Ce te pitare începet-o? Așa, mă, bravo. Bine așa, da? E bine. Hai, dai cu bila că pierdem vremea. Da, mamă, ce s-a întâmplat? Bine, mulțumim. Da, am notat până la tur și înapoi. Nu sunt în camera. Cu niște prieteni. Da, mă, ce faci acum? De care? Păi nu v-am zis că are deja vreo 2. Au zis treaba voastră, dă-ți banii pe prostii. Oricum nu mai are nevoie, că e deja băia mare și face la wc. O să ajung și mai târziu. Bine, zic. Hai. Auzi, de ce nu sunt tu direct? Hai, acum. Păi, ne-ai dat? Hai, că nu știu la ce am mai venit să jucăm. Campionule! Iar începe ăsta. Mai tata? Da. Ce mai facem? Nu știi să logă. Mai lucrează? Aia, stă mai mult cu ăla mic. Dacă m-ați enervat. Băi, ești prea talentat și prea celebru, mă. Să te deranjăm. Da, mă, Iordache, mă, noi suntem mai proști așa, joacă tu și pentru noi. X. Cine crede plătește vin. Uite, ce l-am dat eu pe ăsta. Cum, de acum încolo? Auzi, dar nu vrei să dau eu direct un râu și să ne lași? Tu stai cu biluțele acolo și noi bem vin. Uite, cu asta roz, pupă. Dacă, mă. Completează-mă X-urile pe final. Auziți, dar numai cu păsărică? Ce păsărică, mă? Am o etichetă de aia cu porumbele, uitat. Nu mai, mă. Mai de asta cu etichetă neagră. Hai, mă, ia și bea și lăsne cu păsărica. Hai, bea. Bea, mă, n-au! Ai, uite, am dat pe mine. Râzi. Aoleu. Iar ne îmbolnăvim de pulă sculată. Frățioare... Unde le găsesc bănene? Nu știu, frate, dar au venit și aseară. Vedeți că a vrut să o combine pe aia bruneată. Care? Uite asta, că vine cu ea. Roxana! Te-ai îndrăgostit pe Nescăle? Fă-i cu mâna, poate vine la noi la masă. E bine rău, fată. Ce vorbești? Vrei să te combine? Ia-te. Bună seara. Pot să vă deranjez un minut? Roxana, deranjează-ne cât vrei tu, cum adică? Ce faceți? Nu mă așteptam să vă găsesc aici. Ați jucat bowling? Am vrut, dar n-am cu cine. Îmi stric stilul cu ăștia doi. Da. Nu vrei să joci cu mine? Nu pot, dacă te bat și te superi pe mine. Hai că nu mă supăr. Uite, dacă mă bați, te-o dă nevastă. Și dacă pierd? Te iau eu, dumneavoastră.
Aha, Scuze-mă, să știi că eu nu sunt cu bețivii ăștia doi. bună. Eu sunt Roxana. Pare bine. Cât de bine. Stai, mă, că sperii fata. Stai liniștit, că sunt obișnuită. A, înțeleg că s-au făcut deja de râs aseară? Nu, sunt băieți buni. Amândoi. Ăștia doi? Da. Habar n-ai cât de tare te înșel. Da? Adică ce vrei să spui? Păi și atunci de ce umbli cu ei? Eu? De eu nu umblu cu ei. Eu treceam pe lângă masa lor, am auzit că vorbesc de tine și de-aia m-am oprit să ascult. Bea și la șapă la mers. Și ce ziceau? Sper că de bine, nu? E foarte Cum, man? De ce nu stai jos? Mersi mult. Stai. E mai aproape. Deci așa. M-ați bărfit. Cine, noi? Vai, Roxana, așa părere să faci despre noi? El așa zice. Ai grijă că ăsta e periculos. Da? E adevărat? Ce zice? Ăștia doi sunt invidioși pe mine că sunt mai tânări și că arăt mai bine ca ei. Chiar, Roxana. Câți anișori ne dai? În jur de 30, voi doi. A lor? Da? Ce ăștia? Ăsta? E 25, maxim 27. Eroare. Acum ne spui că ești mai deștept și plec acasă. Al dracu, tinerel. Nu ți-au ziceți, Roxana, da? Deci nu e vina mea că arăt așa bine, nu? Pănescule. Tu porți ochelari? Măi, lasă-mă, fata. Nu să-mi zici dacă Lasă, porți nicio fata, hai ia problemă, mie îmi bastoanele place tata foarte și hai să mergem că avem baie cu rămol mâine dimineață. Haide. Baie cu carmol bețivilor. Ce să vezi că nu mai reprezentăm nimic? Hai să mergem, gata. Roxana ne-ai stricat seara, să știi. Ei, nu fi supărați, uite. Astea două sunt pentru voi. Ne-a dat light. Ne-ai făcut și greș. Dar mie nu-mi dai? Nu, pentru că nu mi-ai spus cum te cheamă. În schimb îți dau să completezi ceva, uite. Ce este? E un formular, îl completezi și poți deveni membru efectiv. Efectiv. Mamă, Da, ce efectiv. mișto. Și poți să câștigi și ceva premiu. Dar el nu mai are nevoie, că oricum e premiant. Da? Și oricum n-am pix. Poftim. Îți dă fata pix, mă. Să rămână. Mai multe? Da, vine imediat, încă puțin. Revedere. Păi ce faci, pleci ieri de la Știmuri? Da, mai avem foarte multă treabă. Unde mergeți? În vamă? Nu, de acolo venim. Unde mergeți? În Mamaia. Unde? La Mania și în Scandinavia, cred. Păi ce, să mai mergem și noi, gata. Da? Da. Și o să luați și pe el? Clar. Da? Păi parcă spuneați că nu e cu voi. Ei, pe chestia asta nu o să-l mai luăm. Te-a avut la faza asta, pană. A avut, mă, dar mi-a plăcut. Unde să mă luați, mă? Nicăieri nu stai și scrie acolo. Iarăs. Așa, foarte bine. A, da, uite, uita să-ți treci numărul de mobil aici, jos. Ți-ai luat mobil? De ce nu? Așa e regulament acum, mobil? Da. Uite-te mai bine ce a trecut la starea civilă. Hai. Nu pot să vă spun, e confidențial. Uite. Așa, foarte bine. Dar acum trebuie să-mi dai și tu mobilul tău, la schimb, știi, așa se face. Da? Bine. Asta ca să văd că treci. nu m-ai mințit, să știi. Stai numai o secundă, te rog. Vezi, mă, pe noi nu ne-a verificat. Păi voi sunteți băieți cu minți, mă, și de-aia. Roxana, îl dai? A, și uite, asta e pentru tine. Ce e Sper asta? să-ți placă. Umbrelul! Umbrelul. Vai, ce frumos! E cu melodii? Vai, Încearcă. poți să pun mâna ei, nu? Băi, zici că e din nou. Frumos, mă. Atunci ne vedem în Mamaia Când vrei. și să nu uita să-l lași pe Bogdan. Ia să Fără el nu plecăm de aici. Ce? Crezut că vrei să mă apuc. Pa, v-am pupat. Probleme mari? Auzi, mă? Te rog eu frumos să nu mă mai combin niciodată, da? Mă duc să-mi iau o sticlă de vin să-mi revin. Vedeți că... Dar era pentru tine, mă, fraiere. Auzi? Auzi, dar-ți dau prelocul, mă. Mersi. Citeți la urechi. Aoleu, ce bulan ai. Și dacă-s bărbat bine, tu ce zici, e așa ușor să te placă femeile? Adonise! Și îmi place când te oftici. Oh, încățești sufletul tău. Pană, ia, fă-ne-mă o poză, mă. Fă-mi o poză cu Șopesanul, că e celebru. Bă, ești celebru de mic, dar nu știe nimeni. Stai să plece sticla asta de aici, că nu mi se vede burta. E. Mamă, ce urât sunteți. Hai, mă, fă poza aia acolo. Hai, ziceți brânz. Bine! Ia, bă, să ne vedem.
Mamă, dar urât ești, chiorule. Ești tu prea frumos, mă, și mă eclipsezi. Sunt deosebit. Nu știu asta să fac, mă, tu ești. Ne-a din cap. Ce să vă fac, mă, dacă aveți meclele de bulgari? Ia. Nu, că nu am timp. Este un vin cu multă viață, plăcut acid, fructuos și armonic. I-a scris Roxanic. Ce ți-a scris, mă, că te iubește? Nu vezi, mă, boule, că e acolo. A, da. Roxana. Hai să văd. Hai, noroc că vă cunosc. Hai, noroc. Bă, eu v-aș conduce la disco. M-aș conduce acasă. Ce, mă, te-ai îmbătat? Ăsta ne trage clapa să duce mamaia. Ce n-a dat? Zici că mă să mă culc. Nu doarme nimeni. Păi zi-mă tu unde vrei să mergem, că mă deprim. Și dacă mă deprim, vă fut în gură. Bă, vă zic. Hai să dăm și noi o bucă ca băieții. Iată o idee bună. Acasă. Bughi, mă deprim. Voi suedezul ăsta pleacă, mă? Lasă-l să facă câțiva pași și îl placheze la picioare. Nu, serios, i-am zis și smarândei că ajung. Bă, ești nebun. Ne vedem și noi odată și tu pleci. Hai, te rog eu frumos, e foarte devreme. Nu, măcar să mergem undeva să mâncăm, că eu n-am mâncat. Hai în vamă. Băi, hai să terminăm vinul. Ne vedem mâine. Mă, serios, sunt și cam obosit. Probleme acasă? Ia uite-mă. Unde pula mea pleci, mă? Ia stai jos. Stai jos. Da, bă, Te plachezi să mor dacă nu te fac plac. ochelarii. Deci la bowling te-am spart. Vin n-ai băut și acum pleci? Hai, Penescule, că n-avem cu cine. Hai să te pop, că ești simpatic. Șoc de bețiv ai. Pa, la bagiu. Pa, mă. Pam, hai, vorbim mâine. Ai grijă de boul ăsta, da? Hai, la revedere. Vorbim la telefon. Dacă răspunzi, mă. Maranda. Vorbește mai tare ca să-l trezești. Ești mai bocan pe aici. Dă și stinge, te rog, lumina aia. Să vrei să mă duc eu? O să o sting. Aprinde-te, rog, o vieză. N-aprind ce veiosă, e foarte puternică. Ce zici? Vorbești foarte încet și n-au ce zici. Să vorbești mai încet. L-am adormit foarte greu. Aprinde-te, rog, vieză. Am zis că e foarte puternică. Știi că nu suport atunci când vine să fie lumina stinsă. Am mai avut discuția asta de cum nimeresc eu parcă că stii tu cu toate luminile. Vino atunci mai devreme. Nu pe bune, Smaranda. Te rog eu, pune tricoul ăla în baie. Cu-te tot un canaiba. Nici te găsesc pe întuneric când vine să plec. Faci cum crezi.
N-am înțeles. Ce-ai spus că n-am înțeles? Bogdan, ce ai în seara asta? Ce vrei de la mine? Ce-i tu? Am trimis SMS-uri de nevastă, eu vin acasă și te găsesc în întuneric. Și ce vrea să aprind reflectoarele? Ți-am spus că mai stau puțin și ți-am spus că vin. Uite că am venit. De nu vrei, te-am chemat eu. Nu, tu mi-ai scris, eu mă culc, noapte bună. Păi și m-am culcat, asta am făcut. M-am culcat. Te-ai culcat. Să ai întuneric plin de dragi, așa te-ai culcat. Pentru că vii și tronca și ne deranjezi. Las, Adi are somnul greu, mi se trăjește așa ușor. Știi tu cum doarme el. E de la atelier la 11 și la 12, fiecare noapte și-l găsești dormind. Știi tu cum are el somnul. Miranda, eu vorbesc de acum. Toată seara mi-a rugat privirea, pufni și nu ți-a convenit. Nu am mai văzut pe băieți de 3 ani de zile. Foarte bine, stinge, te rog, lumina aia. Dacă vrei să stai cu ei, trebuie să-mi spui și unde mai deranjăm. Rămânem eu cu Adi la București. Unde era să știu că mă întâlnesc cu ei? Nu am mai văzut de 3 ani. Mă enervezi foarte tare când ești ipocrit. De ce sunt ipocrit? Că nu recunoști. Ce să recunosc? Că ți-a făcut plăcere că te-ai întâlnit cu ei. Și că acum, dacă era după tine, mai stăteai. Da, mă, Smaranda, mi-a făcut plăcere. Foarte bine. Sunt foarte mișto amândoi. Mai ales Păinescu cu ochii de pește fiert. E așa cum îți place de ei. Tu ești ipocrită, că la plecare le zâmbeai și pare că sunteți așa în relații foarte bune. Ce vrei să fac, să mă porne civilizat? Să te porți așa cum simți dacă spui că nu ești ipocrită. Păi, și treaba ta sunt prietenii tăi. Mie nu-mi plac. Da. Ca să știi. De ce? N-am ce să-mi placă la ei. Eu dacă nu ți-am mai dat un telefon de 3 ani de zile. Nu are ce să-mi placă la ei. Nu stingi fioza aia, ce ai? Ia să văd ce se întâmplă dacă nu o sting. Ce ai băut? Cum te porți așa cu mine? Așa cum am făcut o cană că am băut. Nevastă. Bă, cum te mai grăbești tu să-i judești fără să-i cunoști? I-ai văzut de 3 ori în viață și gata, ți-ai format o părere. Nu să mi s-a acrit. Nu e turnător și Păinescu și Iordache. Foarte bine, întâlnește-te cu ei, distrează-te și pe mine, lasă-mă în pace. Bubi. Uită-te la tine cum te porți. Cum apar, mă? Mă întâlnesc și eu cu Vali și cu Sorin, mă simt bine, îți spun, vezi că mai stau puțin. Beau o sticlă de vin și mă grăbesc să vin acasă. Și te găsesc pe tine dormind cu capsa pusă. Unde crezi că am fost? Am fost în bowling la Neptun. Vrei să vorbești mai încet? Vorbești cum am eu chef, da? Eu uite, bă, frate, am ajuns să mă restricționez dacă beau un șpriț cu băieții. Ți-am spus eu ce părere am de băieții tăi. Mi-ai spus și eu nu țin cont de ea, îmi dai voie, da? Bogdan, ca să-ți fie clar odată pentru totdeauna. Pe mine nu mă interesează unde ai fost cu băieții. În bowling, la băut, nu mă interesează. Pe mine nu mă interesează dacă mergi cu mine într-un loc, atunci să stai cu mine și cu copilul. Nu mă interesează dacă mă chemi acasă cu SMS să nu te găsesc dormit. Pe mine mă interesează că tu ai vrut să-l îmbi Adrian cu noi. Dar tu ai insistat ca să mă lași singură cu el și tu să-ți faci distracție. Să spun eu ce mă interesează pe mine, da? Pe mine mă interesează să mă lași în pace, să mă relaxez, să nu mai fost la cap. Că muncesc tot anul ca nebunul ca să țin mașina și casa. Deci cu noi nu e relaxare. Care noi, mă? Care noi? Ce tot bași copilul la înaintare? Eu în semestru nu ți-am scris să vii. Nu, tu mi-ai scris, eu mă culc noapte bună. Adică eu stau aici singură, distrează-te tu liniștit. Bogdan, nu ți-am scris că Adi s-a culcat. Și dacă tu mai rămâi, eu mă culc, așa ți-am scris. Da, adică simte-te tu bine că eu stau aici și sufăr. Noapte bună. Eu nu ți-am scris noapte bună. Dă încolo de telefon. Să-ți dovedesc. Ți-am scris, Adi a dormit greu. Tu poți să mai stai, eu mă culc.
Știi că nici după masă nu și-a făcut somnul. Noapte bună. Nu m-a tot vârâsul nas. Noapte bună, ce dacă te-am scris? Te-am urat noapte bună. L-am adormit greu. Dacă tu mai stai, eu mă culc. Noapte bună. Deci, dacă eu mai stau, tu te culci. Dacă nu mai stau, nu te culci. Sau cum? Îți mă dacă auzi ce vorbesc eu aici? Deci eu din mesajul tău așa de... Ai nemurit, închide ușa și lasă-mă în Două bar. Paștele ei de ușă. Bogdan, încetează. Două căcate de ușă. Deci ți-am spus că vine acasă, da? I-am lăsat pe băieți și am venit. Ieși afară din baie. Și te găsesc în întuneric. Ești o boiță că le-ai adunat pe Adițu. Ce să zic, ai făcut un mare efort. Da, Bogdan, am făcut un efort pe care tu nu prea-l faci. Nu mă ajuți, mă lași pe mine să mă ocup. Atunci lasă-mă să mă ocup. Despre ce efort vorbim? Vorbim că tu pe copilul ăsta îl vezi dimineața în pat și nu-l tai când ieși altoare. Știi ce mă lași? Nu, dacă tu l-ai făcut să zic, atunci ar zic. Nu stai niciun interes, nu stai cu el. Stai tot timpul târziu la atelier și probabil că te joci pe computer. Eu muncesc acolo, nu mă joc. Și când în sfârșit ai timp să-ți petreci cu el și cu mine, tu te duci prin Cârciun cu Vali și Perescu. Dă din ușă. De ce asta zici tu că fac? Nu că așa zic eu, așa faci. Dar foarte bine, dacă așa îți place, atunci așa să faci. Ai văzut că eu nu mă pun. Ți-am zis, tu poți să mai stai, eu mă culc. Am înțeles, deci acum mă faci bețiv. Eu n-am zis asta. Bă, ție rușine să mă faci bețiv și să mă acuzi? Că de când ai născut pe Adi zic, hai Smaranda la muncă, hai ajută-mă. Te plângi că stai copilul, ți-am zis, hai Smaranda să luăm o femeie. Nu, că e important să stau cu el, e important să mă ocup. Păi atunci ocupă-te tu și lasă-mă pe mine să muncesc, să mă simt și bine. Și tu ce faci? Stai acasă și te crești. Și am să mă crezi de tot dacă tu continui să-ți petreci timpul cu alții și pe mine să mă ignori. O să te ignor pentru că nu te plac așa. Ce să-mi placă la tine? Așa. Te porți ca o nevastă. Nu mă mai face nevastă. Da, asta ești. Termină, nu mă mai face nevastă. Tu m-ai făcut nevastă. Tu mi-ai făcut un copil de care acum îți bat joc. Așa, cum a făcut tată de natural. Lasă-mă, nu mai pisa, ești un tată minunat. Du-te, pleacă cu băieții. Ia plângi un pic. Hai, lasă-mă să dorm. Păi foarte bine, mă. Dacă tu te culci, eu mă duc înapoi să beau și poți să dormi liniștită. Foarte bine, nu te țin. Mersi. Ce ai zis? Stai în lume de acum, ca să poți să dormi, da? Tu poți să dormi în continuare, eu mă duc să mă distrez. Noapte bună. Sau cum era? Ce să fie? O cafea. Expreso. Lung, scurt? Mi-a filtrul n-aveți? Nu. Mai lung atunci.
Vă aduc și 2 de lapte. Alo? Da, mă, Hazliule, mi-a fugit somnul. Unde sunteți? Păi mai bine ieșiți voi în față și ne vedem la... Zice că ce? Băi, nu mi-l mai da, mă, pe ăla. Ce zice? E muzica tare, mă, și n-au nimic din ce zici. Ieși de acolo. Așa? Ia auzi. Unde la dreapta? Hai că știu unde e. Bine, hai că ne vedem acolo. Imediat. Hai, pa, pa. Salut, intru și eu un minut. 10 lei. Păi nu, ți-am să mă las să intru un pic să caut pe cineva. Bine, hai, 2 minute, da? Mersi. Frățioare! Care? Zic, ce-i cu ăștia? Ia uite la aia! E curvă, dar e cu grasul ăla! Ia uite la grasul cum stă! Dacă îi dau 200 de euro, dansează și cu mine așa? Ce zici? Zic că îi dau 200 de euro, vine cu mine? Ia vezi! Nu zici că te-a luat somn. S-o obosit-mă, pana, am tras săptămânile astea. Bă, eu nu înțeleg ce le place acolo. La disco, zic. Zici mie, tu n-am înțeles. Cine erau alea? Erau curve, erau fete cu prieteni, aia cine erau? Curve cu prietenilor.
te-ai certat cu Smaranda? Lasă-mă că-ți prinde drăci. Dar ce s-a întâmplat? Bă, mie îmi place mult de voi așa. Vă potriviți. Parcă vă completați. Scai maioneză pe geacă. Hai să... Dă-și-mi o șerveță. Mai bine mergem la ea la terasă să bea și un vin. Cam nașpa așa urma asta. O trocă nici mai mănâncă. Auzi, mă? Tu acum faci doar design-ul sau mai bagi și la rinde? Ce rinde? Adică bagi și muncă fizică acolo la atelier la tine? Păi bag. Mai bag, n-am ce faci. Cum e, dacă nu ești cu ochii pe ei, își bagă picioarele. Da. Eu n-am volum mare, dar trebuie să fac ca lume. E greu și cu oamenii. Mai bun plecă toți afară. Mor eu, iei de la zero, înveți meserie și cu prima ocazie îți pleacă. Bă, nu știu, eu decât să mă duc să spăl vase pe afară ca Iordache, mai bine aici. Nu știu că e manager. Manager, da. Dar în timpul liber îl mai las să dea și cu mop. Așa nasol? Bă, nasol. Pe l-a băgat femeia aia lui. Oricum am impresia că e pe nașpa și cu permisul de muncă. Bine mare, a? Mare de tot. Până și asta permis. Să vezi atunci ce alergă pe aia pe acolo. Să nu știu pe mețitul ăla, vezi ce faci. N-are semnal. Măcar e bună suedeză. Cam purie așa. Dar se ține bine pe hoit. Nu zici că vrea să mă combine și pe mine cu o vecină? Nu știu, frate, ce au alea acolo. Nu le fută ea, nu înțeleg. Păi și? Ce? Cu asta de vrea să te combine. Nu, de așa era. Tot ia balenă. Păi și ce are? Azi o grasă, mâine o slabă. Niciodată grasă. Am o penescule, mă pui la regim. Auzi, mă, ce vreau eu să te întreb? Tu ai pe cineva bun la vânzare acolo? Mi-e Smaranda, dar de când copilul. Copii? Copii. De ce ai pe cineva? Te întreb că mă gândeam să mă reprofilez. Gata, nu mai merge cu turismul. Bă, gata cu vremurile când le vindeai Grecia și Turcia la de 3 ori bani. Chiar mă gândeam vara asta să mai la turci. Auzi? Nici nu știu că pe de altă parte am treabă. Foarte greu să te împarți așa, știi? Bine că ai de muncă. A, și tu tracă nebun. Cred că o să ajung la 50 de ani să vină filmul să-mi dea suteori cu linguriță. Lasă de timpul la mea, nu te mai plângi. Bine că faci bani. Nu să fii legumă, ți angajezi o asistentă bună. Să-ți facă băițe la căpășel. La puții, cum zice filmul. Sau încă poate te combini la o afacere. Ce afacere? Te știi tu mai devreme că l-ai făcut mobila la ăștia cu hotelul. Aoleu. Ce, n-a fost ok? Și te la bagi. Așa? Cât era de muncă, mă pisau la cap zilnic. Și după aia când am terminat treaba, am început că stai așa, că n-am bani, că săptămâna viitoare. Că... Tu de ce că să stau gratis la ei? Mai am mult să stai? Bă, mai iau ceva. Mă rog, bine că mi-am plătit oameni. Dar eu profit din gură. Deci să înțeleg că nu vrei să te fac om. Mă, da, om cu om mare. Uite, chiar agățat. Să rămână. Băieți, e Ramona. Vine cu noi la hotel. Te-am zis că să-ți vezi fi. Bună, Rămână. Bun. Ia să văd. Ce? Ah, Așa se poartă acum? da, nu știai? Habar n-aveam. Ia uite, băi, Bughi, floricele. Îți place? Da, Lux, ai și la picioare? Am de la mâini. Foarte frumos. Mergem?
Mergem, nu? Hai, fetele. Este bun. Ai și tu o țigară? Nu fumez. Gata, v-ați venit? Da. Ai și tu o țigară? Da, sigur că da. Ia uite, o renovat aici. N-am știut. Mă bucur că-ți place. Banii aveți, mă, cât vin mai de seară? Eu zic că nu mai e, mă, dar vezi și tu lângă pata. Mai e fix o pulă. Mă duc jos, iau să văd dacă mai fi deschis. Dacă nu e, vezi la cârciumă, la Daci. Așa facem. Te las cu băieții, da? Fete, și tu comodă? Mă descurc, mersi. Chirule, e ta asta, mă? Da, mă știu, lasă-mă și pe mine acum. Harry Potter, oh, Half-Blood Spring. Vrei un suc? Dacă ai sigur. Dacă nu aveam, nu te întrebam, nu? Cola, Fanta? O fantă. O Fanta. Mersi. Mamă, de frig s-a făcut. E 1 mai. Da, totuși. Și eu beau rece pe vremea asta. Să vezi cum vorbesc mâine dimineață, zici că am văzut ursul. Ai și tu grijă. Și stați toți trei aici în cameră? Numai 2. Tu și cu el? Eu și cu... Eu sunt musafir. Și eu tot musafir. Corect? Și zi, să-ți fac un masaj la picioare, ceva? Dacă vrei, chiar te rog. Mă, nu țin neapărat. Nu? Nu. Bine. De atunci mă duc și eu până la baie. Perfect. Mare rafinament. Harry Potter. Chiar ce zis că eu răpite toate distracții. 700 de lei. Merge. Bă, nu știu că am la mine numai 250. Stai, mă, liniștit. Deci nu se pune problema. Dai de fătot? Mă ocup. Și cu treaba aia vezi tu ce poți să faci. Ce treabă? Cu firma. Dacă ai nevoie de ajutor, Ce în funcție de comenzi. Eu cred că mai angajez niște oameni, dar mai degrabă la producție. Dar mă gândesc, să știi. bă, gândește-te. Eu mă descurc, nu-i problemă. Aș fi vrut să mai schimb. M-am plictisit, să spun sincer. 10 ani în turism. Mi-a ajuns. Vreau și o să fac altceva. Că înțeleg ce zici. E important să faci ce-ți place. Înțelegi? Nu mai ai niciun challenge. Astea cad într-un an. Zici că par noi. Sau te cur. Uite la îmbinări. S-ar baga bonții de 2 ori mai tare și gata, s-a dus. Sunt curios la sertare. Ia uite. Ce, sunt strâmbe sau ce? Vezi cum fac burtă la mijloc? Da, se vede. Eu nici să vreau nu mai fac așa strâmbe. Ia zi, domn șef. Te bași primul? Zici? S'il vous plaît? Hai. Să nu mă ții mult, că e frig afară. Încercăm.
În Seul. Gata? Auzi, chiar trebuie să dai cu altă parfum? Prietenă, ia tu altul mai bun dacă nu-ți place. Nu e dacă îmi place sau nu, dar nu vreau să miros eu a parfum. A, păi și cum faci? Hai că mă duc să mă spăl. Du-te să te speli. Ce faci? Gata, am terminat. Dezvolt. Nu mai era dată cu un kil de parfum și nu vreau să am probleme din cauza asta. Pe bune, mă, tu și când Maranda simte tot. N-ai văzut așa ceva. E că trimite-o să spele. Dar mai dă-mă un pula mea, că și așa ți-am zis că nu vreau să vreau ciupercă ceva. Oaleu. Te-ai brigidot-o, mă bucur. Las că mă duc eu. Vezi că e în duș. Nu mă bine. Unde e, mă, fata? Loc, faci. La baie. Primul. Dă-te, mă, la o. A zis. Dă-te că te bag cu pula sculat. Nu te căca pe tine. A Băi, zis. Stai numai puțin, să-l bag pe ăsta și vine Pana. imediat la tine. A zis. Băi, zruba Pana. cheta, Harry, dă-te. Pana. Băi, Bă, dă-mi de fătută. Nu e, chiorule, dă vinul că-i frig, vinul. Și tirbușul. Ți-l dau, mă. Ia și tirbușul. Și mă dă-te buna. Hai, o oră de pauză, copii. L-am sunat când era anul trecut de ziua lui. Septembrie. Da, exact. Zic, ce faci? Ce-ți ai? Era cu treabă. Și la nici 2 săptămâni mă sună pe Nescu și îmi spune. Era băiat. Era, dar nu vezi că nu știi când te duci. Adevărul că și conducea ca disperat. Și obosit. Pula mea, nu vezi că... Faci ca nebunul și n-a pus să streci viața. Bă, ce pula mea l-a pus șirca asta, mă? Este... Tu știi că ești prietenul meu cel mai bun, da? Dar și cel mai bulanciu. Da, știu. Hai să nu mai podat. Ar trebui să ne auzim și noi mai des, bă, bulane, că n-ai mai dat niciun semn. Ne întinde nimic, bă. Corect? Înainte ți-mi dat toți faierii. Sus pula. Suc și pula. Fac ce vreau. Și am ascuns puțin. Zi. Bă, mie nu prea îmi place acolo. Ba, pula în frigul lor de căcat. Și în aba lor. Nu-mi place mie. Nu mă simt eu cum ar trebui. Am înțeles, nu-ți place acolo. Ce ai înțeles? Că te fus pe aba lor. Așa vezi. Și pe roxete. Nu mă mai poate în pula mea de scârbos. O, mă, că vreau să iau sticla de vin, nu vreau să te fut. Da, Oh, frumosule. Să ne pun? e ok. Cred că la nu mă însor și eu. Cu
cu Ines? Inga. Așa, Inga. Păi nu ce că nu-ți place? Îmi place. Ce prost ești! Eu... O iau. Poate vii și tu dacă e. Îți dai seama. Voi lucrați împreună, tu cu Inga? Da, de ce? Așa întrebam. Ai cum o singur acolo. Toți se uită la tine ca la ultimul jet. E greu. Mă gândeam, tu nu vrei să te întorci, nu? Ce să fac aici? Aparent, ce ai tu la un moment dat că vrei să faci un service. Ce serviciu, mă? Cu ce bani? Mă finanțezi tu? Nu știu, vii cu niște bani din Suedia, iei un Așa. credit aici, Așa. acum se dă destul de ușor. Da. Ce cred eu, mă, cu ce să-l plătesc? Ce pula mea? Băi, Ciocăzane, tu ai impresia că toată lumea a crescut în Cotroceni? De unde bani? Ce le face una cu alta? Hai, mă, ai mei n-au fost în sări să mă țină în facultate și... E ușor să vorbești când ai avut mașină de la 18 ani, ce pula mea. Păi ce le facem una cu alta? Eu vorbim de acum. Da, m-am înțeles. Hai, că a dat mățul și terminat și asta. Ia să vedem. Intra, frățioare, că e un cancer afară. Nu să intru, mă, că eu vreau să ies. Și gata, s-a făcut? Mamă, te-am cu amețeala că vin afară. Bună, să fiți așa parfum bulgăresc. Le-am de parfumut. Închide mă ușa, să din putoare. Opa! Ce faci, mă? Gata, cât te-a ținut? Și una nu se pune. Sigur că nu. Nu, mă, nimic vrei să o sting. Ce să mai stingi, mă? Gata, ai pus botul, ai pierdut. Poți să zici... Bă, sunteți nebun, chiar vrei să o sting? Da. Ia stinge-o, mă. Uite aici, hai. N-am nicio treabă, mă, prostesc cu voi, altfel nu mă tentezi. Da, ești tare, mă. O să-ți spunem ciocăzenul. Da, baci. Bună, Ramon. Merită și Ramona ceva de băut? Uite cum să nu merită. Merită? Merită. Dă-mă sticla aia. Ramona e premiată, cum să nu merită. Pe aici un loc lângă băieți. Premiată? N-am în ce, mă. Din barul meu, beau de sticlă. Ce e sec? Secos. Noroc. Hai, dă-l pe gât. Nu se poate. Mă îmboși și încep să spun prostii. Doamne ferește. Ramon. Ai ascultat vreodată Ramon? Ce e aia? Napolitan. Da, ești, mă. Ia zi, Ramona, de care ți-a plăcut cel mai mult? Chiar așa. De el. De mine? Te-a avut bughi. Să-mi dai și mie bănuții. Care mănânți? Ha, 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 simpaticule ce ești. Nu înțeleg. Da, mă, comice de bani, fete. Tată, ce mă nu i-a plăcut? Ce Ramona nu ți-a plăcut, dar cu bune. Ba, da. Să-mi lași numărul tău de telefon. Uite, frate, cum ai mai tâns și bani. De tine mă i-a plăcut mai ales. Mi-a zis mie că n-am mai văzut așa pulă frumoasă. Era și mai frumoasă, dar cu a slăbit. Hai. Mulțumim. Să rămână pentru masă. Să vă fie de bine. Mă bag și eu în pat, că am țipet de frică. Ba, uite aici. Ai grijă cu păhărul ăla să nu ne răcorim. Păi nu ne-am răcorit? Opa! Știi, mă? Ți-a zis. Ce? Și ce? Cum petreci pe litoral? Ți-ai găsit și tu un băiat cu un BMW? Mă petrec bine, dar n-am găsit nimic. Uite, băiatul din Suedia, poate te scoți cu el. Stai în Suedia? Da. De ce? Știu și eu pe cineva acolo. O fată. Cum o cheamă?
Laura. Nu o cunosc. Și voi sunteți colegi? De liceu. Mă, că stai din Suedia. De liceu? Când ați terminat? În 43. 92. 92. Eu aveam 4 ani pe atunci. E o vârstă frumos. Ați prins și uniforme de alea în bătrățele? Bă, ăsta ne-a la mișto. Râde, Că o desfac eu. ce vă zic, vrea să ne facă de căcat. A fost un an picoliță neforit. Trebuie să împingi puțin să se desprindă și pe urmă să tragi tare. Iată. Ești din Neofaria? Din Medgidia. Turcoaică, nu? Dă-i tu ochelarii tăi, poate nu vede săracul. Și zi, e sau nu? Nu. Da, nu te mai supăra așa, da? Nu mă supăr. Oricum știu ce vă turcește. Ia zi. Arcadaște și chiurederii. Ce zici, mă? Te încurcă-te pe rând? Nu, mă. Ceva cu prieteni. Mulțumesc, prieteni. Bravo, așa. Mi-a făcut peșniță la turci, știi? Urâtă limbă. E mai frumoasă suedeză, am. Hărș, să mă apulă, zici că vorăști. Și tu ce râzi, guriță? E simpatic, Renea Sorina? Nimic, dacă nu A, nu, te rog, mă gândi. Termină, am leșinat odată, pe bune. Bă, ce pula mea ești așa bomă? Să-mi bag pula dacă nu ești tâmpit. Iartă. Vorbesc serios, chiar nu fac figuri. Te cred, n-aș știu. Hai. Iartă. Hai, lasă-mă să mă bag în pat. N-am știut, iartă. Super fain. Iartă. Hai, lasă-o să te pun. Mă, în Spania m-au auzit pe nenorocit. Unde ai fost internet? La Milano, la Berlin, Veneția, nu? Într-un sat, de greci. De a fost regele? A fost la Cătuș, mă. Nu Lăcătuș, mă, Hagi. La Cătuș, mă. Lăcătuș, de a fost în Italia, mă. Normal, eu n-ar fi trebuit să merg, dar m-am dus cu o fată din eforie. Mai dau așa? Da. Ce? Ramona, mă, a fost în Italia cu o fată. Foarte frumos. Și cât ai stat? 3 luni pe vară. Nu înțeles. Tu când ai, mă, avion? Marți. Trebuie să stau măcar o zi cu ai mei, cum a disperat. Nu dau seama. Poate ne vedem și noi mâine, mai stăm de vorbă. Nu mai vine asta, mai consemnat. Normal, trebuie să stau școala mică și n-am prea apucat în ultima vreme. Da, normal. Să poți să sar peste plaja de dimineață. Trebuie să prinzi ultravioletele, nu? Dar nu cred că o să-mi ies. Am zis că mergem în Mamaia să ne dăm gondola, poate mergem și pe la Aquapark. Păi s-a deschis? Nu, așa, să vedem. Super tare. O să-i placă la pitic. Nu știu să facem la vară, că e cam frică de apă. Am fost și anul trecut și m-a făcut numai vânătăi pe mâini. Ori în brațe, ori pe sarte, altfel nu vrea în apă. Asta că se obișnuiește. Zici? Da. Eu n-am intrat în apă până la 7 ani. Vă dai mai câte o ciocolată dacă intram în seara. După aia, pac, dintr-o dată mi-am dat drumul. Ia-l, mă, Bughiș, pe ăsta cu tine, te rog eu, că i s-a făcut de Bălăceanu. De Bălăceanu stolnici. Vai, du-te la tine, la Suedia, acum. Pune și mie, prințesă. Cum să fie de vară? De primăvară, vară, așa. Primăvară. A dus în pizza, mă, și 1 mai ăsta. Da, reale. Cred că nu s-a mai deschid nici jumătate din hoteluri la vară. Mama e mai bine acum. Las că la nu poate merge la bulgari. Nu ok. La bulgari nu se dacă ne inviți la nuntă. Ce nuntă? Sensoara coplanară, nu știi? Habar n-am avut. Bravo, mă, s-o por sănătos. Felicitări. Să vedem ce mai fi și la anul. Dar parcă și că abia aștept să-ți iei permisul de muncă și... Mă rog, treaba ta. Ai văzut? Am văzut. Auzi, se găsește greu de muncă acolo? Unde? Păi să zici și mie, dă timp, mă. O să apuc să scot smoking-ul ăla bun de la curățat. Ce mă tofus, mă, spuneam, du-te, drac. Parcă era proastă și piseloagă. E, uite, acum nu mai e vreo problemă? Mă, nicio problemă.
Hai să n-ai pe Nescule. Te-a tratat femeia ca pe fratele ei cât ai stat la noi. Da, uite nevasta acum că s-a purtat frumos cu mine. Ba da, poate că asta e femeia care îmi trebuie mie acum. Te-ai gândit? Ce pula mea? Mi se pare un om foarte mișto care m-a ajutat foarte mult. Da, eu zic și eu. Fii și tu mișto. Și făi 2 suedezi mici. După aia lasă, așa e mișto. Are el treabă cu viața mea care mi-a stat mai mult de 3 luni cu o femeie decât să știe. Învățătorule. Băi, eu zic că dacă nu ești sigur să nu vă încurcați copii. Ce copii, mă, tu te-ai după asta? Băi, să mori. Cum zicea, mă, Muchi? Muchi! Mai lovit Muchi, putu-ți vrea să în gură. Arată-mi tu calea, învățătorule. Dacă îți fut una Iordache... Ia să vedem. Ce să mai vedem, mă, dacă ești bou? Păi hai să vedem. Băi, ieșiți vă și spargeți afară. Hai, eu am o treabă cu Ramona. Hai, nu. La ora asta? Opa, hai că își dă ăsta cu rijență. Hai cu toți. Uite să mergem, e frig. Păi atunci așteptați-mă pe hol. Hai, generică, mișcă-ți cu... Ia mâna că te bat. Să mor pe Nescule, nu te juca. Hai, eu stau aici cu minte în colț, fac o labă, nu deranjez. Pe bune, nici mă simți. Te conduc? Ia uite, bă, la ca și bă. O mai dezbra? Absolut. Aveam mai încălzit sângele. Facem aici dreapta, mă? Pe vila lui Nenicu. Chiar, mă, cine mai stă în Ho Chi Minh. Ce să mă mergem? Ce să facem, mă? Hai pe plajă. Ia înainte. Uite, bă, vila lui Ceaușescu. Nu e asta, mă. Asta. Dar tu de unde pula mea știi că nu e asta? Nu sunt păuni. Nu erau păuni aici în curte? Asta e, mă, zic eu. Trebuie să fii, mă, dar poate dorm la ora asta. Cum să dorm la ora asta dacă sunt păsări? Nu sunt, vezi? Trebuie să fie, mă. Nu zici că te fute unul în curs să mor eu? Trebuie să fie, mă. Nu așa, mă, fără o. Acum. Cu A. Știi tu, Tarzane. Mi-a fost turul după ce ai plecat și am închis-o.
Păcat, nu s-a trezit. Să cam voi toată noaptea. Credeam că ați plecat la masă. Nu mergem să mâncăm. Nu știu cum. Tu vrei să dormi acum? Dacă nu e nimic împotrivă. Nu, dormi. Că te odihnești tu după ce se trezește și aia m-ar duce că e prin Neptun. Și mă cam atunci undeva. Vedem. Vezi că e cafeneaua aia la complex. Cred că-s deschiși. Tu te distrai bine? Hai, te rog eu să nu începem iar. Te-am întrebat sincer. Da. Vreau să spun că m-am gândit și că îmi pare foarte rău de discuția de seară. M-am exprimat greșit. Eu vreau să rămâi, dar nu m-am exprimat bine. Am înțeles. Să știi că m-a spărat foarte tare că m-ai făcut responsabil. Eu n-am zis că ești responsabil. Mi-a randat memorie, credem. Am parte din lucru să știi că le cred. Dar tu nu n-a fost bun. În fine. Mi se pare bine că am discutat și ne-am spus. E bine să discutăm mai des și să ne lăsăm să se adune. Și m-a spărat foarte tare ce mi-ai zis cu Adi. Îmi pare rău, dar ar fi bine să mai petrești timp cu el. Copilul ține foarte mult la tine. Miranda dormea, ce era să fac? Nu când doarme, când nu doarme. Dar să știi că mă gândeam și eu la toate astea, că nu sorbete. Pe bune. Știu că nu ești. În orice caz, dacă nu discuți, lucrurile astea se adună. Și mie îmi pare rău de tot. Ai fumat? 2 țigări. Și gata. S-a trezit viezurile. Hai la tata să te pup, hai. Hai, Hai. hai. Unde e mama? E la baie. Cu ce ne jucăm? Cu scarătoarele multe ale mele de tot. Du-te și adure. Sus. Sus aici. Clare? Calare. Bună dimineața! Neața. Neața! Neața. Te trezi? Am adus și escalatorul în pas cu noi? Da. Hai, uite, ia pământ. Ia pământul de aici. Adi, nu lăsăm pe tata să doarme? Nu. Nu, las că nu mai dorm. Stai că nu a luat, nu trebuie să ții tu cu deget. Hai încă o dată. Măcăralele mă duc să le aduc. Du-te și aduci măcarelele. Hai că mă să fac o cafea. Hai să facem un șantier, Adi. La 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 la, ya la la la, ya la la
Astăzi seara nimeni să nu doarmă, până la ziua toți să ne distrăm. Ospătarii în pahar să toarne și cu lăutarii să cântăm. Și astăzi seara în dans ne strângem brațe, o fată frumoasă nu-i păcat. Seara asta le rugăm pe soațe să se facă când n-au observat. Păi ține pe două, ține-o pe zi, ține-o pe la mândruța mea, ține-o pe mine, ține-o pe re, ține-o într-o petrecere. Zum, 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 zum. Astă seară nimeni să nu doarmă, că tot un dormi când nu mai fi. Nevesticul în par mai toarnă, bea cu mine, nu mă cicăli. Ascult lăutarii după mine, om porni cu toți prin București. Noi oprim unde ne-o fi mai bine, că astă seară-i bine să trăiești. Păi ține-o pe tot, ține-o pe zi, ține-o pe la mândruța mea, ține-o pe mine, ține-o pe re, ține-o într-o petrecere. Zum, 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 zum. Să-mi cânte și mie lăutarul, că eu an în șir v-am tot cântat. Să-l ascult și să-mi golesc paharul, în fundul major și-am plecat. Nu-i niciun păcat în seara aceasta, mă mai amețesc eu cu un cotnar. Jur de mine spun la șpițuri basta, n-am să mai beau decât vorba ta. Păi ține-o pe două, ține-o pe zi, ține-o pe la mândruța mea, ține-o pe mine, ține-o pe re, ține-o într-o petrecere. La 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 la.